AUR este la ora actuală singurul partid care are în program susținerea producătorilor români și a antreprenorilor români, a societăților comerciale cu capital privat românesc. Din acest motiv, pentru anul 2024, s-au depus proiecte de legi atât în cât și în Camera Deputaților, care sunt deocamdată blocate de actuala coaliție. Aici, în sistemul, vreau să vă spun că România a avut un deficit comercial de 34 de miliarde de lei, un deficit colosal în anul acesta, iar datoria publică a depășit 50% din PIB, lucru care, conform legii, ar necesita niște măsuri luate imediat, care nu se văd și nici nu vor să... nu văd un viitor apropiat în care se vor lua aceste măsuri. Prin lege este stabilit acest lucru. Dacă depășim 50% din PIB, automat trebuie schimbat ceva în legislația României și luate măsuri pentru că acest deficit să coboare sub 50%. Mai departe, în legătură cu producătorii agricoli. Producătorii agricoli au mari probleme datorită cerealelor din Ucraina, care nu numai că s-a promis că vor avea niște cote, care nu s-au întâmplat, iar tranzitarea României nu ar fi o problemă. Problema este că o mare parte din aceste cereale ajung pe piața românească la un preț de dumping, ceea ce afectează extraordinar producătorii agricoli din România. În Ucraina noi avem niște reguli, în România, iar adică nu folosim pesticide, nu avem voie la hibrizi modificați genetic, iar producția în mod automat este de 2-3 ori mai mică dacă nu folosim aceste plante modificate genetic. Din păcate, nu se face nimic pentru ca aceste cereale să nu fie comercializate pe teritoriul României. Iar producătorii noștri stau cu hambarele pline, având la ora actuală un preț grâu, de exemplu, undeva la în jur de 80 de bani, dacă mai sunt eu la curent cu prețurile, ce este foarte puțin în comparație cu prețurile de cost. Tocmai din acest fapt, pentru că la noi avem soiuri nemodificate genetic și care au o productivitate mult mai mică. Bineînțeles, sunt mult mai sănătoase și mult mai și cantitatea de gluten și la grâu mă refer. Valoarea nutritivă fiind mult mai mare și mult mai bio produsele care nu sunt modificate genetic. Este o mare problemă cu cerealele care se comercializează pe teritoriul României, iar Brăila fiind un județ preponderent agricol, fermierii brăileni au mari probleme. Eu nu am văzut până acum anunțuri de vânzare a fermelor sau a terenuri sau ceva de genul acesta. Ei, vreau să vă spun că în acest moment, dacă vă uitați așa ca idee pe OLX sau pe orice site, sunt ferme întregi de vânzare. Lucrurile până în acest moment nu se întâmpla. În afară de acestea, producătorii români mai sunt afectați și de valoarea subvenției, care la noi este mult mai mică decât în Franța, Germania, Polonia și alte țări din Uniunea Europeană.